Simt că, de fapt, tu vrei să investigăm un pic existența lui Dumnezeu cu ajutorul teologiei negative, așa? Wow! Vă e dor de un spectacol cu substanță care atinge marile probleme ale umanității? Vă e dor de o dezbatere între sacru și mult prea profan? Între spiritual și mult prea teluric? Atunci vă propun să vedeți sau să revedeți una dintre cele mai consistente montări, Delirium, de la Teatrul Odeon, în regia lui Vlad Masaci. Nu e un spectacol nou, dar este jucat cu aceeași excelență ca în 2019 când a apărut. Autorul Enda Walsh dramatizează romanul lui Dostoevski, Frații Karamazov, punând, după cum afirmă regizorul, o lupă cinică peste sentimentalismul rusesc. Marile teme, marile personaje ale lui Dostoevski și conflictele lor ireductibile se păstrează, dar regizorul le mixează cu accente și cu imagini moderne adecvate gustului contemporan. Cu asemenea personaje nu putea să iasă decât un teatru visceral, care subliniază distanța, dar și amestecul dintre mila și iubirea creștinească, pe de o parte, și, de cealaltă, adâncurile desfrâului și ale viciului din celebrele personaje. Parcă nu mai vorbim strictamente despre poporul rus cel vânjos în sentimente, ci vorbim de bărbați și femei în general, de lumea de astăzi, care este foarte, foarte cinică și lipsită de subtilitate. Se îmbină foarte bine umorul cinic occidental cu sentimentalitatea rusească și combinația asta mi se pare foarte bună și foarte modernă. Eu am rămas surprins pentru că sunt la modă textele și piesele reciclate, adică și pe limba timpului nostru, grăbit, care bagatelizează, care vrea să fie entertaining. De-aia îmi și place să merg în zona asta. Am trăit din plin, dar măcar te-am făcut pe tine. Și asta a trebuit să conteze măcar un pic. Tu ești unica lumină din viața mea și cuvântul iubire mi se pare dintr-o dată prea mic. Ivan! Ivan! Geniul meu nebun! Am avut în ultima vreme, 4 luni, plăcerea conversațiilor noastre. M-ai uluit cu spiritul tău de geniu, cu inteligența ta. Știu că în curând ai să pleci la literații tăi, dar cât mai stai pe aici, am să prețuiesc fiecare secundă. Și? Da. Hai să spunem lucrurilor pe nume. În fiecare familie există câte un păcălici, câte o oaie neagră, mai neagră ca noaptea. Dar ce nu ne trebuie nouă aici e un armăsar neîmblânzit, care bate toată Europa, având în coaie mai mult creier decât în cap te Apar niște gândaci pe ecran care se mișcă. Și insecta caramazoviană, asta era ideea. Ai tot ce vede în oglindă. Ai oglinda. Niște gândaci. Ai oglinda lui. Adevărată. În rest, fuge să se vadă cât a îmbătrânit, cât e de bonlav, că de fapt nu-l iubește Grușenca, e vorba doar despre bani. E asemenea unui vampir care nu mai are viață în el. Pur și simplu își duce eternitatea asta de dezgust, de rău față de propria persoană. Se urăște, nu se iubește. Haide, Trimi! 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 E adevărat ce-am auzit jigodie mică ce ești. Ai furat trimiane. Mă? Cine ți-a zis ție chestia asta? Ei bine, nu mai sunt? S-au terminat? S-au dus? Ce s-au dus? Am... Ce? Pădurea mea! Ce? Am 44 de ani de pădure!
Aia am făcut-o de mult! Nu! Te-ai dus în excursie, concediu, pe banii mei, băgat pe gură și i scos pe cur. Unde ai fost? La Nisa? E privirea pe care o aruncăm în întuneric. Întunericul fascinează, nu? Rău. Da, personajul, nu neapărat, nu vorbim de personaj negativ, dar de puterea răului, de atracția lui, e ceva din noi. E partea cealaltă, cea Yin și Yang. Și el are un prea plin. Pentru cine tu trebuie? Pentru un alt. Vezi că ea și cu mine ne-a iubit. Da? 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 Aha, da. Da, și dacă pui mâna pe ea, îți rup capul ăla, băi! Să ieși afară din casa mea, animalul. Ia mea! Ia ta! Ia mea! Ia ta! Ia ta! Unde e acum? Personajele nu sunt deloc lipsite de inteligență, doar că sunt doar inteligente, adică nu sunt niște personaje cultivate, în vreme ce Ivan este un personaj cultivat. Eu cred că Ivan este singurul occidental și ăștia sunt singurii, să spunem, barbari. Adică singurii ruși. Și rușii sunt barbari. Și nu o spun eu, o spun mulți intelectuali ruși. Rușenca mă iubește pe mine mai mult decât pe tine, ungașule. Da. Tu ești un bărbat, imediat. Sună. Sună. Tu ești un bărbat locotit cu Caterina. Da, o femeie care are mai multă frumusețe și clasă în degetul ei mic decât ai tu în tot corpul, pungașule. O femeie pe care ai înșelat-o cu curve și cu țigănci și care tot te mai iubește. O femeie cu care ești logodit. Logodit. Ești un infatuat, afemeiat, fără conștiință. Dar cu toate astea ești măcar aici și astfel familia e efectiv complet. El pare că e luciferic, că are o revoltă și un tip de răzbunare. Vine din frustrarea că îmbătrânește, dacă e să iau în mod realist. Îmbătrânește și că nu mai poate. Am văzut acest lucru în multe personaje pe care le-am cunoscut din viața de zi cu zi. Unii nu știu să-și asume viața, să o privească ca pe un ritual, ca pe o călătorie. Și de la un punct încep să se revolte și împroașcă cu ură, vine din frică, din frica față de sfârșit. Ai nici cea mai vagă idee cum e să trăiești cu o minte calme? E ca și cum un sadic mi-a destricat asta și a băgat înăuntru un mixer de bucătărie. El simte că e o victimă a unui construct, că el are gândurile astea care nu are ce să facă, că așa e el construit. Are un mixer și din mixerul ăla nu are el cum să fie cel care alege. Sunt așa de multe și o vulpe acolo, adică e și ceva subversiv, ceva, un tip de personalitate care nu vrea neapărat binele în toate situațiile. Și atunci el, practic, săracul, luptă cu acest rău ancestral care a fost sădit în ființă și care el acum trebuie să scape de. Și o folosește acum mai mult ca pe o scuză, ca el să poată să facă ce vrea el. Și ca să zică că excentricitățile lui și comportamentul lui deviant e de fapt, eu sunt în slujba unui zeu care mă zguduie efectiv, n-am cum să mă abțin. Are un tip de admirație față de Mitea, că îl vede așa de tulburat și îi place că e atât de agitat și că e la mila lui, care are nevoie de bani, se recunoaște în tulburările și în căutările. Ăla nu sunt căutări, ci sunt niște umbre care îl domină pe Mitea. Iubesc curvele. Adică nu
Am avut eu șoferul de doamne din astea. Bă, mă trage ața mereu spre străduțele alea întunecate, unde găsești bunăciuni în mizerie. Mă, zic bunăciuni în mizerie, zic generic, nu vreau să te încarc cu... Bă, iubesc viciu. Ce... Adică de căderea, de fapt, care există în viciu, în păcat. Știi? Pe lângă decăderea păcatului, mai sunt păcat și alte chestii pe care mă chinui foarte tare să nu le amintesc aici, ca să nu-ți plângăresc inocentă. Ca orice om care nu poate să găsească o ordine firească a lucrurilor, promiscuitatea și lipsa de atașament care o pun la dispoziție genul ăsta de persoane, adică meseria doamnelor, este exact ceea ce îi lipsește lui. Adică e un om, dar nu e un om care vine cu toate problemele pe care le are un om. Adică e un om la care te duci și poți să obții ce vrei tu și după aia poți să pleci. Este exact ceea ce ar vrea el să fie toată lumea în viața lui, cum ar veni. Am aflat că taxoare nu-și datorii și că dacă nu plătește toată suma, o berește toată familia. Așa că am găsit imediat o modalitate să mă răzbun pentru... I-a trimis o scrisoare. Ei, dacă vrei bani, vină la mine în secret. Cu siguranță găsim noi o soluție. El cam cu asta se ocupă. El vine, agravează situația și după aia pleacă. Și vine, iar se agravează situația, face tot posibilul, din punctul ei de vedere, el nu vrea. Dar are talentul ăsta fantastic de a strica. Și când e stricat de tot, a plecat. Și fuge și dispare o vreme. Și după aia când vine înapoi se miră că lucrurile s-au schimbat, că nu mai sunt la fel cum le-a lăsat el. El și amintește cum credea el că ar fi lucrurile și tot așa. Tăiat un porc cu deficiență mentală și tot o să crească nivelul inteligenței în casa asta. În mod evident se referă la taică-sul pe care îl urăște. Urăște tot ce înseamnă partea asta barbară. Ivan e unul dintre personajele care îmi place foarte mult, chiar și așa reciclat. Are niște sclipire. Seamănă cu Stavrogin, seamănă apropo de Dostoevski. Are niște... Și urăște ceva care există în el. E imaginea omului care dă de educație, merge pe calea educației și încearcă să-și reprime toate pornirile astea până la a spune nu, a deveni nihilist. Până la a spune că sunt ateu, nu există Dumnezeu. Tocmai prin... Dar se întâmplă în fiecare personaj din piesa asta. Mai puțin la tatăl, la Feodor, care este un clown, este un conglomerat de măști și îmbibat așa și cu ură și cu dispreț, dar în același timp cu niște sclipiri care fascinează. Grușenca! Ea e femeia pe care eu o iubesc. Caterina, e! Caterina e o zeiță. Eu n-am să fiu niciodată bărbatul de care ea are nevoie. Ea va fi mereu pentru mine un tablou extraordinar, pe care eu îl pot privi, îl pot întoarce pe toate părțile, îl pot admira, îl pot diviniza. Dar eu n-am voie, bă, n-ai voie să mă uit la el, să ridic ochii măcar. Bă, dar Grușenca. Bă, dar iar eu! Bă, e numai inimă. Pune mâna pe mine, femeia asta, eu... Cred că e un alt tip de atașament bazat pe foarte mult timp petrecut împreună și pe o întâlnire undeva într-o tinerețe mai mult. Și atunci sunt sentimente care s-au format
cu timpul el și acum sunt ale lui, știi? Chiar dacă el nu mai știe neapărat dacă el asta simte sau așa, dar el și aduce aminte că el o iubea cum ar veni. Nu știu neapărat ce îi oferă ea, în afară de o înțelegere, adică nu cred că îi pune întrebări în primul rând. Adică nu îl descoase, nu îi zice, băi, ce-ai făcut asta, ci pur și simplu îl acceptă cu toată nebunia și haosul lui și atunci el numește asta iubire, cum ar veni. Soiul ăsta de libertate pe care ea îl oferă. Pe când cealaltă e mai cerebrală, o femeie care vrea să știe ce se întâmplă și îi spune, bă, ce facem aici? Adică vrea mult mai multe ori, el nu poate să existe așa. Cele două cuvinte sunt onoare și datorie. Onorează-l pe acest bărbat. Nu-l părăsi niciodată. Și chiar dacă el mă înșală sau mă urăște, eu îl voi urma oriunde ar fi drum. Și dacă îmi spune să plec, plec. Dar îl voi veghea continuu. Și dacă vreodată are nevoie de o soră sau de o prietenă, atunci voi veni și voi fi sora lui. Asta e credința. Asta e misiunea mea. El e definiția mea. Și chiar dacă, și cred că este de asta, Ivan, chiar dacă mitea rupe logoda noastră și se duce după târfa aia de Grușenca, onoarea și datoria îmi vor da putere să merg mai departe. Știu. Pentru mine nu există iubire pe lume. Mitea e credința mea, e chemarea mea, e scopul meu în viață. Toată viața voi fi o mașinărie care va lucra pentru fericirea lui. Voi fi paci! Cred că în ce privește relația Catiei cu Ivan, putem să vorbim de un fel de iubire la nivel intelectual. Dar pentru că întâmplarea face să-l cunoască mai repede pe Mitea, pentru că situația de așa natură ajunge să îl pună pe Mitea înaintea lui Ivan, Mitea să o salveze, atunci ea îi promite cumva este. Vorbim de datorie și onoare. Adică, indiferent ce s-ar întâmpla, eu am o datorie față de acest om care m-a salvat. Care mi-a salvat onoarea. Adică gândul că el m-a ajutat pe mine atunci când a fost cel mai greu, mă va face să merg în continuare, indiferent ce s-ar întâmpla, să-l iubesc și să-l salvez. Mitea este bărbatul ăla șarmant, care te prinde în mreje, dar nu e nici cel mai fidel, nici cel mai corect. E exact genul ăla de șmecher, care pur și simplu te face să te îndrăgostești iremediabil de el. Și atunci tu vrei să-l salvezi, vrei să-l transformi în ceva bun, dar n-ai cum să-l transformi în ceva bun, pentru că dacă l-ai transforma, el n-ar mai fi ceea ce e. Eu voi fi pământul pe care calcă. Treapta pe care urcă, ușa pe care o deschide, culoarul ăla pe care pășește și balustrada pe care se sprijină. Am să fiu cămașa lui și covorul pe care o arunc atunci când se dezbracă de ea. Am să fiu patul lui, pătura aia cu care se învelește, perna pe care o strângem cu brațe în momentele de extaz. Am să fiu scaunul lui de toaletă și hârtie igienică cu care se șterge Ivan. Am să fiu aerul pe care respiră și adierea care îi mângâie frunte. Am să fiu așternutul dezordonat pe care se întoarce după ce a făcut duș. Am să fiu întunericul care îl înconjoară atunci când se așează în pără. Grușenca aia! Acela e un moment în care îți dai seama cât de mult suferă această femeie. Pentru că ea își dă seama că nu o să fie niciodată partenera lui, în acel sens de parteneră. Și atunci alege, pentru că iubirea este necondiționată, alege să fie toate lucrurile alea care îl înconjoară, chiar hârtia de toaletă, chiar scaunul de toaletă, care e cel mai intim lucru, pentru că, așa cum și spune, pentru mine nu există iubire penibilă. Adică am senzația că dacă ai tăia-o atunci la mână, ar curge iubirea pentru Mitea. Atunci nu este rușine să fie orice, ca să fie lângă el. Și în mintea ei să reușească să îl transforme, să fie
și să o vadă cumva ca pe acel Dumnezeu care l-a transformat. Că zice, am să fiu universului, am să fiu acolo tot timpul, am să fiu acolo tot timpul ca să-i șoptesc, să-i pun așa niște miere în cuvinte, să-i zic, nu e ok asta, vino spre mine, vino spre mine. E de fapt un înger care mi se pare că se transformă are momente în care se transformă așa într-un alt înger negru, știi? Ca lebăda neagră. Știi? Când e albă, când e neagră. Adică le are pe toate. Mie mi se pare o femeie completă. Tu nu îmi dai nimic din ce-mi dă ea. Bun? Tu nu ești femeie. Da? Tu ești femeie numai în teoriile ăsta. Ea e femeie. E numai sânge, știi? Ce e sânge? Carne. Turbulența sentimentelor generată de iubirea lui Ivan pentru Katia, care la rândul său nu poate renunța la dependența față de Mitia, ca și patimile sălbatice iscate de concurența pentru Grușenca, în cazul tatălui Feodor și al fiului Dmitri, vor ajunge foarte curând la paroxism. Plămădiți din același aluat visceral, cele două personaje, tată și fiu, se bucură de o interpretare memorabilă. Îți gol capul. Îl mestec. Îl fac pasă și ți-l scuip la loc în gât. Și în 2019 se simțea tipul ăsta de violență și superficialitate în jurul nostru, dar felul în care vorbesc personajele astăzi capătă o cu totul altă rezonanță când ne gândim la războiul din Ucraina, la chestiile astea care se întâmplă la 2 pași de noi, când Ivan zice de copii torturați și împuși cu baioneta și nu știu ce, te gândești imediat la crimele de război care se întâmplă în Ucraina, la Bucea, la ceva îngrozitor. Tot ce se mai poate face este să încercăm să ne amintim că sunt mai multe lucruri care ne leagă decât care ne despart.